Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cu pace de Iisus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de pe lumea, pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici și pentru lumea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul Părintele nostru Ignatie al Hușilor, pentru cinsta preoțime cea în Hristos diaconime și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul poporul de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, în mai mari orașelor și ai satelor, și pentru acioase de Hristos iubitoare, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânlăcașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bună întocmirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei care se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții, să o pomenăm. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Noi înșine și unii de viața noastră, lui Hristos Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne! Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Hristos a înviat. Celor morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Ziua învierii să ne luminăm, popoare, Paștile Domnului, Paștile, că din moarte la viață și de pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut pe noi, cei cântăm cântare de biruință. Hristos a înviat din morți, veni să bem băutură nouă, nu din piatră stearpă făcută cu minuni, ci din izvorul nestricăciunii, din Hristos, Cel ce-a izvorât din mormânt, într-o care ne întâlnim. Hristos a înviat din morți,